se cântă Hristos a înviat și în limba română. Hristos a înviat. Hristos a înviat, băieți, Hristos a înviat, Alex. Cu emoții și cu mâinile așa cuprinse am reușit să o aduc până în mașină. Ia să vedem care e cel mai tare din parcare. Au venit și fetele între timp. Bună seara, dragii mei, pe întuneric. Am plecat și eu din campsite, e ora 9:30 seara. În noaptea aceasta am o misiune importantă, pentru că iată-ne ajunși în sfârșit în una dintre cele mai frumoase nopți de peste an, și anume noaptea sfântă a Învierii, înainte de Sfintele Paște. Astăzi fiind sâmbătă, planul meu este de a aduce Sfânta Lumină de la o biserică până în campsite, la rulota la care locuiesc. În primul rând vreau să trec pe la biserica romano-catolică de aici din orășel. Apoi mă voi întâlni cu niște prieteni și vom merge la o biserică ortodoxă la care am fost și anul trecut, de unde intenționez să iau și lumină anul acesta, ca și anul trecut de altfel. Sunt înarmat cu lumânărica la mine, sunt emoționat, sunt nerăbdător, abia aștept să ajung la biserici ca să mă simt împlinit și să pot sărbători Sfintele Paște așa cum se cuvine, având ca motiv principal al acestei sărbători învierea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Acesta poate este un vlog puțin mai religios, poate nu o să rezonez cu toată lumea, dar este important să ne amintim ce sărbătorim de Sfintele Paște înainte de a da drumul la grătar, înainte de a desface o sticlă de vin și înainte de alte distracții, poate să facem și o scurtă rugăciune acolo. Așadar, sunt pe drum, merg către o biserică catolică care mie îmi face plăcere ori de câte ori merg acolo. N-am fost de foarte multe ori, dar eu sunt catolic, dar provin din părinți, tata fiind catolic, iar mama ortodoxă. Așadar, toată viața am pendulat între aceste două biserici, cu toate că eu am fost botezat la catolici, dar sunt născut pe 14 octombrie de Sfânta Paraschiva, eu fiind din Iași. Adeseori am mers chiar de ziua mea, fiind și hramul Iașului, hramul Sfintei Cuvioase Paraschiva, am mers adeseori la mitropolie. Deci cumva merg și la ortodoxi și la catolici. Respect ambele religii
și îmi face plăcere. Nu pot să fac o deosebire clară. Atâta timp cât este credință, cred că ăsta este cel mai important lucru care trebuie avut în vedere. Așadar, o să merg și la catolici să fac o rugăciune, două, și apoi o să trec și la Biserica Ortodoxă, de unde o să iau și lumină în seara asta. Apropo, m-am uitat mai devreme și la transmisiunea directă de la Catedrala Romano-Catolică din Iași, chiar pe YouTube. M-am uitat vreo oră și ceva înainte să plec de acasă. Haideți ca să vă arăt și vouă cum arată Sfânta Noaptea Învierii de la aceste două bisericuțe de aici din orășelul Lincoln, unde locuiesc. Încă mai există speranță, încă mai lumea la biserică. Nu mă așteptam ca în Anglia să fie atât de plin în noaptea de înviere. Însă da, biserica era arhiplină. M-am rugat puțin, am surprins câteva imagini și pentru voi. Acum urmează să mă întâlnesc cu prietenii și să mergem la biserica cealaltă, la Biserica Ortodoxă. De fapt e o biserică grecească, dar se cântă Hristos a înviat și în limba română la 12 noaptea. Așa că abia aștept și să aprind și lumânărica, pe care sper să o pot ține aprinsă până în campsite în rulotă. Thou hast stretched forth thy hands, O Saviour, and out of the things which first of all, and by thy burial, our graven seals contain thee by thy will. O Lord, the honourable Joseph of sound belief, fulfilled thy father's plan, through whom thou hast renewed me by the might of his greatness. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Are you in purity of heart? O resurrection of The angels in heaven. Au ieșit preoții din biserică chiar acum și este procesiunea aceea de înconjurare a bisericii aici la Bisericuța Ortodoxă din orășel.
Am lumânarea pregătită, încă nu am aprins-o, că nu aș vrea să se stingă până plec, așa că o voi aprinde mai acuși. O lumânare stinsă, mă. Nu știu, măcar hai să-mi dăm mai într-o parte. Ține, că nu se stinge. Lipește de ăla, mă. Da, Hristos a înviat. Adevărat, am eu. Hristos a înviat, băieți. Hristos a înviat, Alex. Hristos a înviat, Mișu. Hristos a înviat. Ele, mai stai în zonă? Că vreau să vorbesc ceva cu tine. În zonă unde? Aici, în Lincoln. Da, până luni. Dă-i din ea. Stai până luni, bun. Acum e. Nu, dar vreau să-i sting lui Alex aici și... Cu emoții și cu mâinile așa cuprinse, am reușit să o aduc până în mașină. E aici jos pe scaunul, pe locul de lângă. Ia să vă arăt. Cândeluța. Și acum să conduc ușor spre campsite. Să văd dacă reușesc să ajung cu lumina sfântă până la rulotă. Gata, mission completed. Am ajuns cu cândeluța până în rulotă, fără să se stingă. O să o mai țin un pic aprinsă și după asta știu că exista tradiția la mine, când eram mai copil. Dacă ajungeai cu lumânarea acasă, se făcea o cruce deasupra tocului ușii cu fumul de la lumânare. Și acea cruce peste an simboliza ceva și totodată se sfințea și locul, casa în care locuiai. Dar eu nu o să dau cu fumul și cu flacăra pe aici pe la rulotă, că nu știu, din motive de siguranță. Dar sunt bucuros. Sunt bucuros că am reușit să ajung cu luminița până aici. Răsplata vine mâine și anume la ospățul din ziua de Paște, la masa de Paște. Așadar o să vă spun încă o dată, Hristos a înviat, noapte bună și ne vedem mâine la masă, că vreau să vă arăt și ce o să mănânc mâine în ziua de Paște. Hristos a înviat și bine ne-am reîntâlnit. Am dormit de pe la 1 până pe la 7 așa de dimineață, m-am trezit, mi-am făcut cafeaua și am reușit să merg la biserică și astăzi, în ziua de Paște. Sunt foarte mulțumit, dar m-am grăbit cumva pe final, nu prea mai aveam răbdare la slujbă când stătea gândul numai la mâncare. Așa că iată-mă întors la rulotă și vreau să vă prezint masa mea de Paște de aici din campsite. Cam așa arată masa noastră modestă de Sfintele Paște aici la rulotă, dar nu arată deloc rău, câte ceva tradițional, niște șnițele din pui, dar cel mai important, ouăle roșii. Ia să vedem, să le ciocnim puțin și până degustăm noi puțin de prin astea de pe aici, numai bine se încălzesc și sărmăluțele și fac și mămăliga pe care vi le arăt mai acuși. Ia să vedem care e cel mai tare din parcare. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Aoleu, trebuie să zici adevărat a înviat când dai tu. Hai, dai. Hristos a înviat. Adevărat a Wow. înviat. M-a rupt în două. Ce să-i facem? Să spar numai al meu? Da. Asta este. Hai să le mâncăm acum. Au venit și fetele între timp cu niște afumături așa făcute la foc mic. Asta e mămăligă făcută de mine, dar am lăsat-o și eu cât am putut de mult. Sper să fie fiartă și cu smântânică din aia mai grasă de la magazinul românesc.
deja eu zic că ne apropiem de o masă ca la carte din ziua de Paște. Aș putea să mă scriu la un concurs chiar. Poftă bună! Și între timp, că Dumnezeu face minuni întotdeauna și s-a gândit, hai să le dăm la amărăștenii ăștia niște soare și în ziua de Paște în campsite, în ciuda faptului că vremea s-a arăta ploioasă și urâcioasă. E frumos, a ieșit și soarele, avem și sarmale, după asta urmează și cozonacul și probabil încheierea vlogului. Poftă bună! Da, declar în mod oficial că fac parte din rândul românilor care au stat și s-au limitat la mâncare în postul dinaintea Paștelui, mai ales în ultima săptămână. Și când am scăpat acum în bucate, am mâncat până efectiv, abia aștept să mă întind în pat. Ci că ăsta e cel mai evident semn că ai mâncat mai mult decât trebuie când te ia somnul după. Deci efectiv abia stau să filmez pentru voi încheierea acestui vlog. Dar Paștele s-a simțit altfel și întotdeauna se simte altfel când faci lucruri tradiționale, 2-3 ouă roșii, 2-3 sărmăluțe, altfel te bucuri de sărbătoarea Sfintelor Paște, dar mai important decât atât e să ai parte și de o companie plăcută. Ceea ce la mine s-a întâmplat anul ăsta și nu pot să fiu decât recunoscător pentru toți cei apropiați mie, pentru toți prietenii din viața mea, dar și pentru familia care de această dată e în țară. Dar sunt mereu în sufletul meu, în inima mea, chiar dacă distanța de data asta ne separă. Eu vă mulțumesc foarte mult că mă urmăriți, vă mulțumesc că v-ați abonat acestui canal de YouTube, mulțumesc membrilor care au donat pentru susținerea acestui proiect și aș mai sta de vorbă cu voi, dar am aici o farfurie de cozonac care îmi face cu ochiul. Așa că vă mai spun o dată, Hristos a înviat și să ne vedem sănătoși în vlogul următor. Pa, pa!